Afară-i toamnă, frunza împrăștiată, iar vântul zvârlă în geamuri grele picuri. Și tu citești scrisori din roase plicuri și într-un ceas gândești la viața toată, pierzându-ți timpul tău cu dulci nimicuri. N-ai vrea ca nimeni ușa ta să bată. Dar și mai bine-i, când afară-i sloată, să stai visând la foc, de somn să picuri. Și eu astfel mă uit din jet de gânduri. Visez la basmul vechiu al zânei dochii, în jurul ceața crește, rânduri, rânduri. Deodată aud foșnirea unei rochii, un moale pas abia atins de scânduri. Iar mâini subțiri și reci mi-acopăr ochii.